În armată la transmisiuni aveam un tabel de recunoaștere cu câteva caracteristici concrete și astfel ne dădeam seama care stație era a noastră și care era străină. Astfel cunoșteam stațiile noastre. Pentru o perioadă de timp în care am făcut lecțiile la transmisiuni, făceam intervalul și încercam să fac recunoașterea. Spuneam celuilalt ce este aceasta sau 1, ca să văd ce va răspunde celălalt și astfel îl prindeam. Adică atunci când nu înțelegeam sigur ce stație este, nu aveam încredere și tac încercam să facem recunoaștere. Tot astfel și în viața duhovnicească. Atunci când vedem că o stație este străină, trebuie să spunem, oare cu aceasta voi lucra? Dacă cineva înțelege că o stație este străină și totuși vrea să lucreze cu ea, atunci este grav. Cu atât mai mult atunci când știe că stația este nu numai străină, ci și vrăjmașă și merge să lucreze cu ea. Vreau să spun că în privința legăturilor cu ceilalți este nevoie de discernământ și atenție. Lucru cel mai sigur este ca să te sfătuiești cu duhovnicul tău. Chiar și în discuții trebuie să fie credinciosul atent, deoarece uneori începe o discuție duhovnicească, dar sfârșește în pălăvrăgeală. Și nu ajunge că își pierde vremea, dar își pierde și sufletul său cu judecarea, căci nu avem dreptul să judecăm pe nimeni și nici situații. Dacă putem, după discuția ce o vom face cu durere, să căutăm să ajutăm o situație neplăcută. Nici pe cei morți nu trebuie să-i osândim, pentru că sufletele tuturor oamenilor, din fericire, sunt în mâna lui Dumnezeu. Văd că de câte ori se strică gândul multor oameni din pricina unui cuvânt neatent. Dacă ni s-ar cere impozit pentru cuvintele ce le spunem, știți cât de atenți am fi? Dacă ni s-ar spune, dacă spui atâtea cuvinte, vei plăti atâta. Ne-am măsurat cuvintele noastre. Când vorbim la telefon, ne gândim ce vom spune cât să vorbim, pentru că vom plăti. Acum se pierde mult timp cu vorbitul. Părinte, în scara se scrie despre clevetire că este nașterea urii. Simpla pălăvrăgeală poate avea în ea dragoste? Da, dacă cineva iubește mult un suflet și vede că alții îl invidiază, atunci poate spune și vreun cuvânt de clevetire împotriva acelui suflet, ca să nu-l mai invidieze ceilalți. Trebuie să le cercetăm pe toate. Însă un suflet stricat sau ispitit, care crede că este nedreptățit, și pentru aceasta este puțin amărât sau revoltat și luând pricină din cineva își manifestă supărarea sa, poate face o astfel de vătămare în alte suflete încât să-l întreacă chiar și pe diavolul. Iuda s-a supărat pentru risipa mirului ce l-a vărsat mironosița și a spus că mirul s-ar fi putut vinde, iar banii să se fi dat săracilor. Atunci au fost influențați și ceilalți apostoli, care aveau har. Ceea ce a spus acela era văzut corect pe din afară și ei au fost influențați de acel cuvânt, pentru că nu-i cunoșteau inima sa cea iubitoare de argint. Și iată că Hristos i-a dat lui Iuda punga cu bani ca să sature patima sa. Dar acela lua din ceea ce se punea în ea. Părinte, ce poziție trebuie să ia cineva atunci când doi oameni care nu se înțeleg îi cer părerea? Dacă s-ar afla cineva cu oameni care au probleme personale între ei, este mai bine ca părerea sa să o spună în prezența amândurora, ca să nu ia fiecare vreun cuvânt al său precum îi convine și să-l folosească apoi ca artilerie grea. Atunci când cuvântul acelui are greutate, pentru a-l lovi fără milă pe potrivnicul său și să-l ajungă pe acela proiectilele pe neașteptate, pe cât poate să evite astfel de oameni ca să aibă pace și să se poată ruga pentru pacea acestor oameni și, în general, pentru pacea lumii. Atunci când nu-i poate evita cu desăvârșire pe astfel de oameni scandalagii, să încerce cel puțin să evite multele cuvinte ca să aibă mai puține tulburări. Nu are importanță dacă unii oameni n-au răutate,
ci doar o simplă superficialitate, deoarece și aceștia, cu superficialitatea lor, creează probleme.